Apariție inedită în Parcul Național Retezat, care are o faună diversă. Recent a fost surprinsă în imagine o marmotă care s-a bucurat în tihnă de razele blânde în această perioadă ale soarelui. Cu puțin noroc, cei care cu treiere cărările de munte pot admira un astfel de exemplar în Retezat. Dintre rozătoare, o prezență inedită în parc este marmota, observată de turiști în zona alpină a Retezatului pe timpul primăverii, verii și a toamnei. Iarna, marmota, la fel ca și alte specii din parc, hibernează în vizuini. Introdusă în anul 1973 în rezervația științifică Gemenele, în căldarea lacului Gemenele, a ajuns să se extindă în număr mare în toată zona alpină a Retezatului Central, în zona lacurilor glaciare și a pajiștilor alpine, unde găsește un mozaic de habitate propice hrănirii și construirii de vizuini. Populația de la noi provine din reintroducerea speciei. Marmotele preferă zonele de pajiști alpine sau cele stâncoase, unde trăiesc în colonii, în galerii săpate în sol sau sub stânci. Este o specie foarte sensibilă la creșterea temperaturilor. Prin urmare, un astfel de fenomen poate conduce la dispariția acestei specii. Din fericire însă, marmotele încă mai pot fi admirate în habitatul lor natural de către cei care iubesc și respectă muntele.